Salutare tuturor, eu sunt Giannis și astăzi o să facem și noi un episod de Brawl Stars. Am 10.000 și ceva de uite, am 10.000 de trofee. Este să vă arăt și clubul, se încarcă foarte greu. Ok, haide mă ca să lasă-ți o vilaret eu. Am 50 ăsta am pe ăsta. Nu am 50, am 500. Și noi trebuie să încercăm să facem repede pentru Brawl Pass. Scuzați-mă dacă s-a mai răgușit. Ieri am fost la un concert și am țipat de m-a luat toți plămânii. Ok, trebuie să așteptăm să se încarce. Acolo, știi, îmi place să fac chestia asta, fără nicio glumă. What the... Hey, știi că a intrat colega mea pe cont. Și da, dacă intră ea găgăuța pe contul meu, pe eu găgăuța de Andreas, nu. Hai să ni se încarce. Hai să ni se încarce. Bă, fugi, bă! What? Cum a murit, frate? Cum a murit? Dacă moare, ăsta a făcut. Că moare. Ce s-a băgat ăla? S-a băgat direct în el. What the? Ok, motherfucker. Ok. Hai să pun o pauză la videoclip să văd ceva, ok? Ok. Și asta este clubul. Am stat câteva minute să ni se încarce. Bine că am închis filmarea. Am închis, am pus pauză. A pauză. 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 Și după aia scrieți family. Cu sumare, ok? Cu Y la sfârșit. Ok, și asta e clubul. Vorbim, facem și noi chestii. Ok. Hai să invităm pe Nânja. Ăsta vedeți că înjură ăsta. Dacă ne invităm. Ăsta a zis că da, înjură. Dacă îi scriu eu ceva, să vezi ce face. Are 6 ani băiatul. 6 ani. Știe să înjure, frate. Ninja. Uite, ninja ăsta are 10.000 și ceva de trofee și... Uite. Oh, ăsta Paul pe B. Pe B. Da, bine, cred că avem 27 din 36. 27 din 37. E găgăuța asta de ninja. Asta e. Are... Nu arată. O să mai băgăm un meci. Nu știu, poate îl spună mai acolo pe un coleg. Nu pe Andreas, pe un coleg, David. Care trebuie să-mi dea contul de Brawl Stars, că am făcut un pariu cu el. Și am câștigat. Și acum trebuie să-mi dea contul lui de Brawl Stars. Are pe Sandy, are 4.000 și ceva de trofee, cred. Bă, dar uitați-vă, bă, puțin că la gam. Voi vedeți. Nu, că trebuie să închei puțin filmul ăla. Da, am extrem de mult lag. Ok, vine. Hello, my friends. Bă, dacă mai pierd un singur match, nu, plus un trofeu. Dacă mai pierd un singur match, jur că închid filmarea și plec. Stau câteva secunde, nu mai fac nimic. Sensul, da, eu. Damiane, da. Și 10.000 de trofee. Dar nu o să mai mă laud.
Știu, dar e frumos să mă laud. Ok. Bă, dar vreau să mă joc cu cineva și nu-mi dă invit. Yes or no? Yes or no? Nu yes or no? Vreau să vă spun ceva. Vreau să dau un anunț. Cine nu dă like este cea mai mare găgăuță din tot Bucureștiul. Sau din tot... De unde sunteți voi? De nu voi sunteți cea mai mare găgăuță dacă nu dați like. Vreau să dau și eu un... Bă! Mamă, ce bine! Moi cău! Nu! Hello, Burma, friend. Era deșteptat. Avea 14 pa. Gata, am zis. Pa, pa.